Incident cu final fericit în Oceanul Pacific. Un avion de model Boeing 737 s-a prăbușit în apele oceanului, dar deznodământul nu a fost unul tragic, piloții reușind să controleze momentul impactul cu apa. Astfel, toți cei 47 de pasageri și membri ai echipajului au supraviețuit după ce aeronava s-a prăbușit, chiar în apropierea unui aeroport de pe insula Veno, parte a Statelor Federate ale Microneziei. Cel mai probabil, norocul pasagerilor a fost că avionul a căzut aproape de țărm, iar misiunea salvatorilor nu a fost una complicată, persoanele fiind recuperate repede din apă, timp în care avionul s-a scufundat. Pasagerii și membrii echipajului au fost transportați la spital, însă niciunul nu a avut de suferit.